un nou video, o nouă locație, tot în acolo, uite, acolo e Petit's County Jail, Sheriff. Frumos aici. Acolo e hotelul. E mișto. Aici e sfat, da, am văzut niște persoane aici, da, se căsătoreau. Uite, beau cola. Wild Cherry Pepsi, pardon. Ce SUV bengos mâncați. Iar am zis mâncați așa. Ram e asta, nu? Ram, da. Hello. Da, frumos. Wow. Frumos și asta. Da, mă, și după cum v-am zis că o să strâng bani, o să muncesc, o să strâng bani și o să-mi iau un trailer de la Food la 5.000, 4.000, 6.000. Și o să-l mai echipez eu, să fac și eu afaceri, frate, să deschid firmă și da, ca să nu mai stau să depind de angajați, de angajatori, mă dă afară când vrea și așa, de muncă constant. Da? Da. Wow, dar frumos e ăsta. Putem să trecem, că e încă 5, 4, 3, 2, 1, 0. Acum nu mai pot să treci. Multe firme s-au închis. Aici, după cum văd.
Ia uite, foișor mișto. Wow. Frumos. Uite și o biserică acolo. Ia uite că stai, ce mișto e. Hello guys! Ce-o fi ăla? Că fi castel sau ce-o fi? Ia uite poliția cum stă aici la până. Hello, sir! Vezi ce prietenoși. Nu se ia de tine ca în România sau să te intimideze. Prietenoși, place, frate. Yeah, you could do your umbrella. Nice view. Nice view. Yes, it is. Yeah. Începe să plouă. Uite, hotelul. Da, și după cum am zis, nu e bântuit, n-am avut nicio experiență aseară. Să fum și o țigară aici. Și fii atent, un hotel aici unde sunt eu la recepție, e o ucraineancă. Mișto tipă. I-am zis în germană dacă a fost în Germania și a zis că nu. Auzi ce mașină. E groasă. Niciun buton pentru semafor. Uite acum.
să vede ca într-un film. Asta nu mai știu ce film. Sau ca joc. Să ne ducem pe la biserică, să vedem biserica. Downtown Neighborhood Watch. Cică. Ce mașină? Mișto. Mai mașini bengoase aici, frate. Hello guys. Ăștia nu prea au fost prietenoși. Advertising agency. Ia uite-mă pe mine. Librărie. Acolo. Poliție. Police. County Ambulance District. Mai mergem și noi pe la biserică să ne mai rugăm și noi la Dumnezeu. Slăvit să fie Dumnezeu cum și în vecii vecilor, amin. Ia uite casele mișto. Wow! Super! Da, cred că e închisă biserica asta. Frumos, ca în Germania. Hola, ¿qué tal? Mexican. Ce vă să plouă? Să ploaie. Mașini de poliție acolo. Și acolo. Wow, dar frumoase mașinile astea.
Să intrăm și noi pe la librărie aici, să vedem ce e. Uite și acolo. Dar pe unde intra? Dar ce să facem la librărie? Nu facem nimic. Magazin? Country Raffle. Nu știu ce înseamnă. Nu știu engleză. E un magazin de haine, de șofir. Wow, clădiri mișto, mă. Da. Da, fraților, am fost în Germania 8 ani de zile și m-am săturat de Germania. Am avut prima mea gagică, era de Mississippi. A venit după 3 luni de zile, am cunoscut-o pe internet, a venit la mine în Germania, a stat 2 săptămâni, m-am înțeles bine cu ea, bine, m-am și certat. Așa, și era frig în cameră și s-a dus la hotel, adică m-am dus cu ea la hotel, m-a întrebat dacă vreau să mă duc cu ea la hotel și m-am dus la hotel cu ea 4 zile, a plătit 400 și ceva de dolari și în Berlin la hotel, că era aproape de aeroport. Și am mai continuat cu ea câtva și după aia eu ca prostul m-am întors la nemțeacă cu care mă certase. O iubeam pe nemțeacă, era prost am fost. Asta e, nu contează, acum sunt în America. Uite, unii nu au pe față numere. Nu e ilegal. În America poți să ai decât un singur nume. Un singur... Sau că nu mai știu unde e hotel. Poate fi ăla. Nu cred că e. Da, ăla. În America poți să ai decât un număr decât pe spate. Ceea ce e mișto, că te mai scutești în taxe. Și cauciucuri poți să le ai toate în timpurile decât o pereche de cauciucuri. Până să tocesc. Nu e ca în România să le schimb iarna, să le schimb vara. Mamă, dar plouă, frate. Edward Jones. Și aici tot așa e cu taxele.
Dacă plătești mai multe taxe, îți dă bani înapoi. Dacă plătești mai puține, trebuie să-i dai tu înapoi. Înțelegi? Și tot așa, poți să faci și tu singur sau dacă nu să te duci la de ăștia care face taxe și plătești acolo, nu știu cât, 200, habar n-am, de dolari. Da. Am ajuns la hotel.